Deschide. Hai! Hai! Cam alunecați pe ele. Că nu deschid, eu nu duc în coace, atât în coace de să zic. Că lasă să vină încoace, dacă încoace vrea. Ce-ți treabă, mă? Hm? Ce vrei de acolo? Vrei papa? Hm? Nii, Alex. Ham. Băi. Hai să vedem. Hai. Hai să bai, mami. Bai, mami. Deci că din vârful casei calci. Lasă-l să vină aici dacă vrea să vină. Îi mai dau. Hai să fac, hai. L-ai dat cu spormei. Ha? Da, din guriță înghițești astăzi? Hai să mergem. Bai, mami. Bai, mami. Hai să mergem. Parcă-i Charlie Chaplin, de așa umblă. Vom da la recycle. Cu mâna pe sac, cu așa sucea. Așa ai făcut, mă? Nu plângea, dar nu știu ce trage mâna și... Ai făcut, mama. Hai să mergem, hai să mergem. Hai, mami. Hai. Hai. Opa! Hai că mai are o lingură, hai să dea să nuce. Nu știu cum mâncă de mâncă. Ai gătat din guriță? Bă, hai să plecăm. Hai. Bai, mami. Suni la mami. Bai. Hai, Hai, lasă. Hai că te prinzi. Hai. Băi, râmă. Ce faci acolo? Mă cași gura. Aici. Asta dacă cu deseni, să te doar pe supraviețuire. Cine, Alex? Hai. Închide mama.